Bună seara, stimați telespectatori, și bine ați venit la o nouă emisiune Panoramic Sportiv. Emisiune care dorește să vă introducă în tainele educației fizice și sportului acest fenomen social. Despre sport se spune că are prea multă artă ca să fie știință și are prea multă știință ca să fie artă. Asta înseamnă că sportul, educația fizică și sportul este un domeniu cu totul și totul special, care are o contribuție deosebită în viața de zi cu zi a oamenilor. Emisiunea Panoramic Sportiv, așa cum am spus mai de mult, dorește nu să dezbată, să discute dacă a fost hands sau dacă n-a fost hands, dacă arbitrul a făurat bine, dacă a fost fault sau n-a fost fault, ci dorește să vă introducă în intimitatea fenomenului educație fizică și sport, atât de necesar pentru omul de astăzi, mai ales pentru omul de astăzi. Pentru a face acest lucru, ne-am gândit să apelăm la ajutorul artei și din cauza aceasta, în fața noastră, astă seară, este invitat un om de excepție din cultura craioveană. Este vorba despre domnul profesor Florin Rogneanu, cunoscutul critic de artă, muzeograf și directorul Muzeului de Artă din Craiova. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, domn profesor! Mă bucur că sunt alături de dumneavoastră, cu atât mai mult cu cât toată lumea, toate generațiile vă apreciază, și generațiile mai vechi și cele mai noi, pentru că faceți parte din categoria profesorilor formatori de caractere. Așa cum a fost și regretatul meu antrenor la tenis de masă, domnul Virgil Bălan. Marele Virgil Bălan, l-am cunoscut personal și marele antrenor. Mă mândresc că am fost prieten de onoare al Craiovei. Exact, da. Și mă mândresc că am fost prieten cu el, un om cu totul și totul de excepție. Domnule profesor, când ați făcut mic, v-a plăcut sportul? Da. Cărui copil nu îi place sportul. Eu am făcut foarte mult sport, începând cu gimnastică. Am fost în echipa de gimnastică a Colegiului Național Carol I, apoi la echipa de handbal portar, la echipa de basket, în șasele de bază al echipei de basket. Asta este perioada 1962 65, la școala sportivă de elevi tot așa, ca portar la echipa de handbal, în echipa de basket a școlii sportive. Mi-au plăcut sporturile în general, cele individuale, mai puțin cele de echipă. Am făcut și fotbal, am fost în echipa Colegiului Național Carol I, pe atunci se făceau campionate școlare an de an și la clasele 5-7 și între licee. Între licee era un campionat permanent de handbal, basket, ca să nu mai vorbim de celelalte activități, să spunem așa, extrașcolare, adică și culturale. Existau, spre exemplu, concursuri între corurile școlare, da, între formații de muzică rock. Colegiul Național Carol I avea două formații la liceu, două formații de muzică rock, care cântau, da, pe scena Casei de Cultură a Sindicatelor. Frații Buzești avea de asemenea formație de muzică rock. Mai puține ne acuza că acolo erau mai puțini băieți și mai multe, foarte multe fete, dar aveau o echipă de basket, o echipă de basket foarte bună. Da. Deci ați fost un polisportiv, trecând prin atâtea sporturi pe care le-ați amintit. De fapt, copilul din naștere are tendința de a se juca. El simte nevoia să se joace. Puiul, indiferent că este de om sau dacă este de leu sau de tigru, tot așa se joacă. Ne uităm la un pui de tigru care este așa de mic și de frumos și se joacă nemaipomenit. E o plăcere să-l privești. Când va fi mare că te mănâncă, e altceva, dar tendința la copil este să se joace. Și eu de multe ori le spuneam profesorilor de educație fizică că pe undeva munca noastră este ușoară, în sensul că noi nu avem altceva de făcut decât să trecem dintr-un joc al copilului inconștient, pentru că el îl face fără să-și dea seama, într-un joc conștient, să-și dea seama de ce face. Domnul profesor, noi oamenii mai mari, că spunem, suntem mai, cum se spune, mai cu capul pe umeri, noi uităm că de fapt toți oamenii suntem ce? De fapt niște ființe animal inteligente. Exact. Când spunem ființe animal, înseamnă că avem toate atributele pe care le au animalele
și mai avem ceva în plus. Și de fiecare dată omul mai găsește. Spune, omul se deosebește de animale prin zâmbet. Omul se deosebește de animale prin râs, se deosebește de animale prin inteligență, prin modul în care știe să-și folosească capacitățile intelectuale și așa mai departe. Diferențele sunt multe. Spuneam despre dorința copiilor de a se juca în permanență, să meargă și să se joace. De multe ori joaca lor durează atât de mult încât nu mai realizează. Dacă le dai drumul dimineața, ei vin tocmai seara. Păcat că nu prea au pe unde să meargă să joace. De exemplu, la mine în cartier sunt atât de multe mașini încât copiii se joacă printre mașini, se fugăresc pe acolo, dar în permanență sunt la joacă acolo. Chiar am un foarte bun prieten între acești copii, are numai 6 ani, îl cheamă Sebastian. Stau de foarte multe ori de vorbă cu el și de fiecare dată îmi spune că lui îi place să se joace, dar în același timp spune, da, stau și în casă, îmi fac și lecțiile și citesc. E un lucru extraordinar. Da, e încântător să treci pe lângă școli, să privești trecând pe trotuar terenurile de sport, mare parte amenajate. Foarte puțină lume știe că până să vină domnul director Andrei, spre exemplu, terenul de la colegiu era un maidan. Era bătaie pe el cine să ocupe acel maidan, să joace fotbal, să joace handbal. Acum acolo e teren de volei, teren de handbal, teren de basket și lui e cam pustiu, din păcate. Da, am observat și asta. După această scurtă încălzire... nu, dar la ce a spus aș dori să vă mai adaug ceva. A apărut o carte extraordinară a domnului profesor Ion Munteanu despre Octav Calea, unul dintre cei mai mari dirijori europeni, craiovean, născut la Craiova, fost elev la Colegiul Carol I. Și am găsit în această carte, aș dori să vă citesc un pasaj, exact ceea ce înseamnă jocul din copilărie pentru un om. Nu știe atunci că va ajunge un mare muzician de talie mondială și cunoscut în întreaga Europa, mai ales ca dirijor. Zice, dar cum sora mea era mai cu minte, mai silitoare decât mine și nu avea nevoie să fugă după o minge de fotbal, făcută de mine din cârpe, trebuie să le spunem generației tinere că se făceau din ciorapi, în plus cu cârți. Cauciucul nu mai exista după al doilea război mondial, până prin 54-56 n-au existat mingii de cauciuc în comerț. Așa. Eu fugeam repede în curtea casei, dar auzind-o pe ea cum studiază la pian, lăsam fotbalul și fugeam în cameră, dând-o la o parte pe sora mea ca să mă lase să cânt. După un timp de joacă, probabil datorită impulsurilor lăuntrice, fugeam iar în casă să cânt 5 minute la pian și pe mai iară fugeam la fotbal și tot așa. Exact cum face prietenul meu Sebastian. Amintirile din copilăria a unui mare om de cultură care este domnul Octav Calea. După această scurtă încălzire, aș vrea să intrăm puțin în lumea mirifică a artei, lume cu totul și totul specială, și pentru aceasta rog să se pregătească pentru a se da materialul numărul 1, în care vom vedea câteva lucruri mai deosebite pentru un început al discuției pe care vrem să o avem în astă seară. Să vedem care este legătura dintre artă și sport, cum a influențat arta sportul sau poate sportul arta, și vom vedea imediat. Avem mai multe materiale pregătite. Arta este în esență cea mai profundă expresie a creativității umane. Este un lucru pe care l-am găsit, am încercat mai multe variante, dar e foarte greu de dat definiția artei. Categoric, vedeți dumneavoastră, orice definiție implică un efort enorm și nicio definiție nu poate să acopere întreaga aria a domeniului. Noi astăzi nu putem să spunem exact ce înseamnă omul, ce înseamnă iubire, ce înseamnă... Exact. Cea mai scurtă ar însemna să scriem câte un roman ca să încercăm să dăm o definiție care să ne lămurească asupra domeniului pe care îl discutăm. Cele mai scurte sunt definițiile negative. Dacă spunem că arta nu este
un joc de fotbal sau nu este o mâncare, este o definiție corectă și foarte scurtă. Pentru că sportul este un ansamblu de exerciții și de jocuri care se realizează în mod sistematic, lucru care duce la întărirea sănătății, dar în același timp și dezvoltarea unor calități ale psihicului, voință, dârzenie, lupta de a învinge, de a depăși greutățile și așa mai departe. Dintre domeniile artei, acolo eu am spus doar 6, cum era vechea clasificare, cele 7 arte, a 7-a fiind cinematografia, pentru că n-am trecut arhitectura, este legată indirect de sport, ținând cont de fantasticele construcții care se fac, stadionul Wembley, care s-a făcut acum pentru Olimpiada a 30-a, Jocurile Olimpice cu numărul 30, sau bazinele de not, sau atâtea și atâtea. Categoric, dar cel mai simplu, spre exemplu, ca să facem o alăturare între sport și arhitectură, arhitectura folosește ca element compozițional, deci când compui fațadele sau ăștia, ritmul, care este specific aproape tuturor tipurilor de sport sau de jocuri, ritmul pe care îl găsim și în muzică, și în pictură, și în toate artele. Și iată așa, mergem mai departe. Aș vrea să intrăm puțin în literatură, mai ales că aici e o și chestiune sentimentală, că exact cum dumneavoastră ați amintit despre un mare compozitor craiovean, un mare dirijor craiovean, o să amintesc și eu despre un scriitor craiovean. În literatură s-a scris enorm de mult, s-au făcut atâtea cărți încât nu poți într-o viață să le citești pe toate. O să ajungem mai târziu, imediat, și o să vedem câte cărți sunt. Dar aș vrea să încep cu primul care este cunoscut în istorie. Este vorba despre cel mai mare poet al antichității, vorba de perioada clasică a Greciei, de Pindar, care acum 2450 de ani a cântat a vorbit în poeziile lui despre sport, despre trecerile sportive, despre jocurile sportive, în special despre jocurile olimpice, pentru că așa sunt cele mai deosebite, alături de jocurile ismice, corinteene, și acolo jos avem chiar un paragraf dintr-o poezie a lui, unde se înalță o odă învingătorilor. E vorba de un atlet care a participat la 2 probe pe care le-a câștigat și pentru aceasta a primit cununa de lauri și așa mai departe. Este și acolo. Acum aș vrea să vorbesc despre un lucru pe care foarte mulți telespectatori poate îl cunosc. Este vorba despre o carte, o novelă, Singurătatea alergătorului de cursă lungă, scrisă în 1959, care la 3 ani, în baza unui scenariu făcut chiar de autor, s-a realizat un film în regia lui Tony Richardson, poate cel mai mare regizor englez, unde a jucat în rolul principal Tom Courtenay și analizează foarte mult o problemă deosebită în sport, și anume folosirea sportului în mod politic, adică pentru în alte situații. Iar cine este mare amator de muzică poate să-și aducă aminte de Iron Maiden, celebra formație engleză, care pe tema Singurătatea alergătorului de cursă lungă a compus chiar o melodie. Și acum urmează un lucru mai deosebit, și anume este vorba despre o carte care se cheamă Bravo lui, scrisă de cunoscutul scriitor craiovean Nicolae Pârvulescu, membru al Uniunii Scriitorilor din România, roman, care a ieșit în evidență prin aceea că alege un profesor de educație fizică drept personaj principal. Și atunci, după apariția cărții, criticul literar Ștefan Vlăduțescu, cunoscut craiovenilor, într-un articol, un roman al interiorităților goale, vorbește despre ceea ce evidențiază romanul respectiv: tenacitatea, spiritul competitiv, antrenamentul în competiția cu propriile limite. E vorba despre profesorul de educație fizică în antiteză cu celălalt personaj, care este o ființă josnică, intrigantă, fără respect pentru valori și persoane și așa mai departe. Ne bucurăm foarte mult pentru că este iară, uite, un scriitor craiovean care abordează o temă în cartea lui despre sport, despre educație fizică și despre sport. Iar în final, pentru literatură, am considerat că este bine să dăm ca exemplu pe Ioan Chirilă, care este foarte cunoscut, un comentator sportiv, un reporter sportiv, dar care în același timp a scris și 27 de cărți despre sport,
printre care acolo sunt cu roșu scrise vreo 3 care au fost extraordinare, și anume ar fi fost prea frumos lupta fantastică pentru Cupa Davis între România, 2 ediții între România și Statele Unite, când am fost la mustață, cum se zice, amândoi avem mustață și știm, da, la mustață de a câștiga Cupa Davis, și aceea ar fi fost fantastic, dar să fii de 2 ori finalist în Cupa Davis este un lucru cât se poate cu totul și cu totul deosebit. Acum, vedeți dumneavoastră, noi când discutăm de sport, trebuie să discutăm și despre oamenii de sport, ca niște ființe împlinite. Trebuie să discutăm și despre cei care au făcut sport și pe urmă s-au îndreptat către alte arte. Și la ce le-a folosit sportul? Foarte multă lume și tinerii, într-un fel, se scutesc de la sport, nu se duc la sport, nu fac așa. Un lucru groaznic. Mai era o idee foarte veche la generațiile anterioare, deci cum ar fi a bunicului meu, spunea, ce e profesorul de sport? Începutul secolului trecut. Ăla care dă din palme, te învață să faci 2-3 mișcări și altceva nimic. Asta era ideea. Acum, ce se întâmplă? Vedeți dumneavoastră, dacă noi vorbim de sport și relațiile între arte, trebuie să spunem craiovenilor că pe la 1830 poposea la Craiova o trupă de teatru sportiv venită din Anglia. Ei exact prezentau și scenete, și între scenete erau exerciții de gimnastică suedeză. Și așa a început să prindă la noi spre sfârșitul secolului al XIX-lea exercițiile de gimnastică suedeză, care spuneau că erau exercițiile cele mai cunoscute în Europa și dezvoltă atât atenția, dezvoltă atenția distributivă, te face să ai o coordonare perfectă între minte și corp, să existe acest tot unitar. De fapt, cam aici ne duce sportul. Ăsta este idealul olimpic. Da, și ne educă în primul rând voința de a învinge. Comuniunea dintre spirit și corp. Că ești în preajma victoriei și atunci trebuie să educi mintea pentru victorie. Vorbind despre teatru, aș vrea să le spun telespectatorilor care merg frecvent la Teatrul Național din Craiova și să urmărească, sunt anumite piese de teatru unde condiția fizică îl ajută extraordinar de mult pe actor. De exemplu, sunt niște piese în care și spectatorii stau pe scenă, deci ești practic la o jumătate de metru, la 1 metru, trece Ilie Gheorghe, marele Ilie Gheorghe trece pe lângă tine și îl vezi transpirat, îl vezi cât a muncit pe scenă. Sau în a 12-a noapte am văzut o actriță, evaluez, n-aș vrea să mă certe cineva că la unei femei nu-i se spune vârsta, aș evalua pe la 40 spre 42 de ani, 45 cel mult, și care a făcut efectiv gimnastică, a făcut șpagatul, a făcut podul și alte exerciții, așa i s-au impus de către regizor, dar care nu erau altceva decât gimnastică pură, care îl ajuta pe el. Acum, dacă ați făcut o asemenea referire, haideți să amintim niște lucruri pe care cei care fac teatru, actorii, încă din facultate încep, la fel ca și cântăreții de operă, este vorba de tipul de respirație. Ca să poată să țină un sunet 4, 5, 6 pătrimi, este enorm de mult. Și ca să ai acest suflu, obligatoriu trebuie să faci exercițiile de respirație care provin de fapt din exercițiile de gimnastică fizică și de asta de oxigenare sigur că da. Care provin din Am trecut în câteva minute, am trecut rapid peste una din arte, literatura, vorbind despre poezie, începând cu Pindar și nu numai de el, trecând prin romane, prin beletristică, cum am văzut mai înainte, și am ajuns și la teatru, la ideea dumneavoastră.
Așa v-aș propune să trecem la marea noastră iubire, pictura și sculptura. Rog să se prezinte materialul al doilea, care este împărțit de fapt în mai multe părți. O să începem cu partea de început, și anume partea de antichitate sau și mai înainte, din perioada Comunei Primitive, pentru că primele forme de pictură au apărut înainte de cu 30.000 de ani înainte de Hristos. Mai mult, acum de curând, acum un an și jumătate, în județul Bihor, Coliboaia se cheamă, este o peșteră unde s-a descoperit cea mai veche pictură rupestră din centrul și estul Europei. Și este evaluată de către niște specialiști francezi care au fost chemați acolo, e încă în studiu, că e foarte greu de vorbit acolo, este evaluată la 36.000 de ani înainte. Pictură, asta analizând cărbunele cu care au pictat ei pe tavan. Dar important este ce anume se desena acolo. Printre temele preferate, este scris acolo cu roșu, este vorba de dansuri. Unele erau rituale, unele erau războinice, fiind prima formă de manifestare a mișcării, a ritmului sub formă de dans. Cu aproximativ 6 secole înainte, pictura etruscă, pentru că este pictura care a rămas foarte mult datorită mormintelor care erau închise și nu se putea pătrunde în ele, și acolo s-a văzut tot dansurile, dar apare în mod expres scrise jocurile sportive. Da, vedeți, dansul, ce este foarte curios, dansul apare într-un fel ca un joc sportiv, că dansul, chiar dacă a fost ritual, el tot rămâne un joc, ca dans. Da. De fapt, ritualul ce însemna? Pregătirea pentru ce? Pregătirea pentru vânătoare. Era dansul dinainte de vânătoare, când trebuia să alergi foarte mult. Deci, într-un fel, te pregătea fizic pentru ceea ce urma. Și, în general, orice dans ritualic te pregătește, că da, îi spune ritual, pentru ceva. Da. Deci te pregătește și fizic și mental. Deja intrăm în Grecia clasică și avem sculpturile de seamă, cum este Doriforul al lui Policlet, unde atletul ce poartă lancia proporțiile lui sunt considerate talonul măsurilor corporale armonioase. Da, vedeți că lumea s-ar întreba, da, de ce să fie el, de ce să fie după Policlet, de ce să fie acestea măsurile. Ele sunt atât de frumoase și corpul omenesc este atât de frumos, dar lumea nu se întreabă, de ce, de unde știe că ăla care a fost subiect a fost atlet. Păi lucrul acesta se vede după tipul de musculatură. Exact. După definiția mușchilor, îți dai seama ce sport a făcut. Foarte multă lume nu știe. Poți să mergi pe stradă. Și forma aceea nu putea să o aibă altfel. Exact. Sau putea să fie cineva nativ, unul la 10 milioane, să zicem. Dumneavoastră care aveți ochiul format, puteți să spuneți imediat care este boxer sau luptător după mușchii, după trapez, care să văd cum sunt umerii la cei care fac în not, că umerii sunt drepți, la fel și aici. Atât de bine definiți sunt mușchi încât se vede foarte clar că a făcut atletism, mai ales după musculatura picioarelor și abdomenului. Acum urmează o statuie care ea nu mai există în original, pentru că a dispărut, a fost adusă, știți, când romanii au cucerit Grecia, se spune că romanii au cucerit Grecia, dar Grecia a învins Roma. Din ce cauză? Prin cultură a învins. Urmează acum discobolul lui Miron, sculptat de Miron, aproximativ 450 înainte de Hristos. Aceasta este cum se cheamă, o reproducere după original, făcută de către un sculptor roman, nu se știe exact când, dar descoperită prin 1780. Dar este copie după adevăratul discobol, și această statuie nu face altceva decât să reprezinte, este reprezentarea universală a sportului în tot globul. În momentul când apare discobolul lui Miron, trebuie să știi că este vorba despre sport. Trebuie să spunem telespectatorilor noștri că, de fapt, toate sculpturile celebre ale antichității grecești
toate subiectele, inclusiv tipul de portret, că de aici îți dai seama, au fost importate de romani și toate își cunosc copile, așa cum s-au întâmplat și cu zeitățile, numai că le-au denumit altfel. Da. Le-au adoptat. Erau aceleași, numai că altfel se chemau. Le-au adoptat romanii în cultura lor. Zeu Jupiter și așa mai departe. Aici e o chestie foarte curioasă, ceva deosebit, pentru că nu cred că oamenii au cunoscut așa ceva. Cu 1500 de ani înainte de Hristos s-a descoperit la Knossos o frescă în care e vorba despre doi boxeri. Se vede că sunt niște boxeri tineri, după ținuta pe care o au, dar ceea ce e foarte important, ei au o mână, se vede, în care era înfășurată cumva să nu producă durere. Da. Pentru că primele forme de box erau așa, duceau doi și se băteau până unul murea. Învingătorul era cel care rămânea în viață. Dar este vorba despre utilizarea mânușilor și o să vedem și acum imediat în imaginea următoare, cred, un boxer odihnindu-se, tot aproximativ 300-200 înainte de Hristos, unde se vede clar că există apărători pentru mâini. Da, ca un fel pentru că își pot distruge degetele, indiferent că sunt strânse în premergătoare mânuși. Exact, adevăratele mânuși de acum, care sunt și așa mai departe. Și, mă rog, s-au luat măsuri să fie moi, să nu ducă exact cum e la sporturile de contact, genurile de apărătoare pentru... Relief în marmură cu atleți în întrecerea de lupte. Este o poziție modernă. Dacă se merge la un concurs de lupte și se uită pe saltea, aceasta este poziția de începere, când fiecare caută să prindă momentul când să facă o priză, să-l prindă pentru a face o mișcare, tur de șold, tur de umăr și așa mai departe. Aici e foarte interesant proeminența trapezilor, adică mușchiul este în plină forță și mușchii intercostali. Acum facem și anatomia artistică, de fapt, anatomia artistică care se învață la facultatea de arte plastice, se învață după antic, după aceste... Dar musculatura este extraordinar de bine de reliefată. Exact. Iar un tablou uluitor, este vorba despre alergători. Cine cunoaște sau a văzut concursuri de atletism, în special de sprint, observă că poziția trunchiului înclinat înainte este posibilă numai pentru proba de sprint, de viteză. Corect. Amplitudinea brațelor, mișcării brațelor este pentru proba de viteză. Pentru proba de rezistență, mișcarea este mai scurtă. 3. Ridicarea genunchiului până la orizontală, a coapsei până la orizontală, arată lucrul acesta, spre deosebire de alergarea de rezistență, unde se duce mai mult călcâiul către șezută. 3. Musculatura foarte pronunțată a coapsei. Uitați-vă la toți alergătorii de sută, acest uluitor alergător de sută care are în momentul de față... Este o forță a naturii. Este adică o forță... nu este filiform ca să întâmpine rezistență. Și încă ceva, gleznele subțiri. Alergătorii de viteză toți au gleznele subțiri. Adică banaliza dumneavoastră e genială. Adică lucrarea aceasta putea să fie concepută de un antrenor de atletism. Exact. Pentru că sunt toate elementele care spun este o poziție... Ca să nu mai vorbim de gestica mâinilor și a degetelor la palme, în așa fel încât să taie cu palma, să taie aerul. Da. Deci sunt elemente de amănunt pe care le dau antrenorii pentru distanțe foarte scurte. Exact. Aici, de fapt, nu e vază, e o amforă, știți cum se spune, dar e o chestiune foarte interesantă. Pe muzică, în spate e un cântăreț care cântă, iar acolo sunt doi boxeri. Cel de jos este învins și, conform regulamentului de atunci, a ridicat brațul cu un deget să arate că el se dă învins și capitulează, adică se dă învins. Celălalt continuă și antrenorul sau arbitru care este în spate cu o nuia, cu o jordea, îl atenționează pe cel de sus. Acum e fluier sau... și așa mai departe. Alte imagini, tot așa, luate din bazoreliefuri. Tot așa, sus este tot alergare, avem luptătorii și celebrul părea fi ca o ștafetă care o predau. Așa mi s-a părut mie, ca o ștafetă, dar nu m-am aventurat. E o prelungire inexplicabilă. Da. Sulițașul, care tot de asemenea este, atleți prinși în luptă, iar e extraordinar. Acum, domnul profesor, ce trebuie să mai spunem telespectatorilor noștri?
Sportul era o religie internațională. Să poți să te duci la greci și să participi la o olimpiadă era ca și cum astăzi te-ai duce în Hajalăc la Ierusalim sau te-ai duce la Mecca. Exact. Este una din obligațiile morale, dacă vreți. Așa era și atunci. Cel care făcea sport, cel care câștiga, avea un corp frumos și poziția lui socială era cu totul alta în comunitate, altfel era privit ca un gen de nobil, dacă e să facem o comparație. Câștigătorii de la Jocurile Olimpice deveneau un fel de semizei, primeau o pensie viageră, ceea ce și la noi s-a reușit de câțiva ani încoace. Mari sportivi care au participat și au obținut medalii la campionatele mondiale și așa mai departe, au primit pensie, deci pe avea pensie viageră, ei erau niște personalități în oraș, poate erau mai apreciați decât conducătorii locali. Domnul profesor, noi uităm un lucru care e esențial, este campion mondial, chiar dacă este pentru o zi, înseamnă că este cel mai bun din lume, este produsul unei națiuni care la un moment dat este cel mai bun din lume într-un domeniu. La cele peste 7.000. Omul acela, sportivul acela, trebuie ținut ca un bibelou, parcă ar fi o bulă de săpun pe care trebuie să o ții în palmă cu grijă să nu se spargă, să dispară această lume de vis. Exact, ceea ce nu știu mulți este că în performanța aceea pe care o obții, alergi, de exemplu, 100 de metri și în urma ei obții medalie de aur, campion olimpic. În spatele ei, acestei medalii, de fapt, sunt 5, 8, 10, 15, 20 de ani, poate, să nu uităm de Maria Dița, asta, alergătoarea noastră de la maraton, care la 38 de ani câștigă medalia de aur și probabil face de la 16 ani sport. Și în spatele acestei medalii, de fapt, se găsesc mii de kilometri de alergare, se găsesc nenumărate tone de haltere făcute genoflexiuni, cu fel de lucruri, pe zăpadă, pe frig, pe ploaie, nu ții cont de lucrul acesta. Când mi-aduc aminte de Pațaichin, indiferent cât ploua, cât era furtună, el scotea barca pe lac și trăgea la rame. Știți ce se întâmplă? Ca să înțeleagă mai bine apropierea între sport și arte, și noi vedem tabloul unui mare pictor și ne uităm, vai ce frumos, dar nu știi că el a exersat pe o culoare sau să scoată un efect de culoare, el are în spate câteva sute, dacă nu aproape mii de tablouri ca să ajungă la maturitatea artistică să-ți așeze acea culoare frumoasă care te atrage. Exact ca și performanța în sport. În spatele ei este un efort, că este... Toată lumea uită că sportivul face un efort mental extraordinar și sunt mari campioni pe distanțe lungi, care trebuie să-și construiască victoria, adică trebuie să știe când să accelereze, iar să revină la suflu normal la 5.000 de metri sau la 10.000, deci pe distanțe lungi, efortul mental este cel puțin egal cu efortul fizic. Categoric. Aș vrea acum să facem un salt în timp, de la antichitate să trecem peste evul mediu întunecat și să sărim deja undeva în renaștere, și aș vrea să începem cu materialul următor, să începem cu un tablou uluitor. Este cu totul și cu totul ceva de neînțeles. Este vorba despre Pieter Bruegel, cunoscut, este cel mai mare pictor flamand în secolul XVI. Mai mult, el și-a întemeiat practic o dinastie. Băiatul lui cel mare s-a numit Pieter Bruegel cel tânăr, a pictat. Băiatul lui cel mic, Jan Bruegel, a devenit pictor și a luat numele de Jan Bruegel cel bătrân, pentru că fiul lui la rând a luat numele de Jan Bruegel cel tânăr. Iar fiul lui, adică nepotul lui și respectiv strănepotul lui Pieter Bruegel cel bătrân, a devenit și el un mare pictor. Dar acest tablou al lui Pieter Bruegel, care a fost socotit pictorul țăranilor și care pe undeva a rupt ce se întâmpla în pictura de până atunci, unde nu se făceau
Dacă era vorba despre oameni, nu se luau decât cardinal, regi, eu știu, fel de negustori care plăteau bine și așa mai departe. El, care se îmbrăca țărănește și se ducea la întâlnirile lor ca să-i cunoască mai bine, a pictat acest tablou în 1560, jocuri de copii. Și aici este uluitor, pentru că la punctul numărul 1 nu se vede altceva decât un copil care face o urcare la bârnă, aceea e bârnă, dar astăzi, cine a văzut Jocurile Olimpice de Gimnastică a văzut că este o urcare prin răsturnare înapoi. Este pe invers. La cei bârnă, care fac gimnastică știu ce înseamnă. La bara fixă. La numărul 2, unde e trecut numărul 2 acolo de desubt, este un tânăr, un copil mai mare care face stând pe cap. La numărul 3, iar este o chestie uluitoare. Tânărul respectiv e stând pe cap și să sprijină puțin cu picioarele de gat, adică învață. Deci și aici se vede mai bine. La numărul 3, la numărul 4, de exemplu, aici se vede cum și noi ne jucam când eram mici, făceam așa numitul scaun cu brațele, cu antebrațele și făceam transport a unui copil. La numărul 3, acolo este o chestie extraordinară, se imită lupta pe cai. E vorba despre se urcă pe cai și de acolo ei vor să se atingă și să doboare. Iar la numărul 4, unde vedem noi aici, nu e altceva decât săritura peste capră, cum fac cu toți copiii care se joacă, dar care se regăsește în gimnastică și în programa școlară, săritură în gimnastică în sprijin depărtat. Exact, că și noi am făcut, și după aceea toată la capră, după aceea și la aceasta este sub formă de joc, este așa numita căpriță mergătoare. Din ce cauză? Ai sărit peste 1, 2, 3, te așezi tu căpriță, mai sare 1, 2, 3 peste tine și uite așa se plimbă de colo până acolo. Ce ar fi de spus aici? Vedeți că tot ați amintit de ceea ce a însemnat pictura lui Peter Bruegel, cel bătrân. Să nu uităm că la sfârșitul secolului al XVI-lea, Flandra și Olanda mai ales, devine republică burgheză. Deci până atunci arta era considerată arta celor mari. Se făcea la casele regale, numai arta nobilor, portrete de nobili și așa mai departe. El este cel care introduce omul obișnuit în tablourile sale și de atunci încoace, până la pictura romantică, cam lucrul acesta s-a petrecut. Aici se vede din nou, e același tablou, dar din altă poziție ca să se vadă mai bine. Uluitor este aici la numărul 3, nu cred că sunt mulți telespectatori mai în vârstă cât așa, pentru că acum ceilalți joacă la calculator, jocuri pe calculator, nu jocuri de copii. Nu este decât un joc acolo care se cheamă lapte gros sau zdropul mai recunoscut. Lapte gros, unde erau două echipe, una se așeza căpriță, dar altfel pusă în lungime, cu sprijin la unul la capăt, iar ceilalți veneau și se aruncau deasupra. Dacă cei de jos cădeau, rămâneau tot ei la jocul următor, dacă nu cădeau, atunci se schimbau. Dar și la numărul 1, și copil cu demult nu a găsit un cerc cu care să-l învârtă și să-i dea drumul și așa mai departe. Aici cu un băț îl manevrează. Și cu bățul și cu... Să mai mergea la noi cu cârma. Cu cârma o sârmă îndoită. De sârmă, o sârmă îndoită. Și de obicei erau roțile de la... Bineînțeles, dansul, pentru care, exact cum a spus dumneavoastră înainte, el pleacă totuși de undeva de la sport, de la joc, în părbeți, că de-ați spuneți, dansul este un joc, hai la joc, hai să mergem la joc. Aici este altul mare tablou al lui Peter Bruegel, și anume Peisaj de iarnă. Foarte cunoscut, da. Foarte cunoscut. Foarte cunoscut, da. Ceea ce o să le prezentați dumneavoastră, vreau să spun telespectatorilor că observațiile care le-ați făcut dumneavoastră nu le-a făcut nimeni până acum pe aceste tablouri care sunt foarte cunoscute în întreaga Europa. La numărul 1, acolo, este vorba de patinaj. La numărul 2, cel care este în stânga, cum privim noi acolo, are în mână un băț care este ușor curbat la capăt. Nu e altceva decât crosa actuală. O crosă încearcă să conducă ceva pe gheață. Iar la numărul 3 este un joc când un fel de disc se dă drumul pe gheață, să ajungă într-un anumit loc. Este un fel de curling. Exact, curling, pentru că astăzi a ajuns și gheața fiind aspră, nu lasă să alunece și atunci în fața acelui disc se lustruiește gheața ca să poată să alunece. Se dă drumul pe gheață, exact cam ce se întâmplă
cu, nu știu exact care e denumirea, cu jocul ăsta în Franța, care e cu bile, dar se aruncă nisip. O să-l vedem imediat și pe acesta. Deci este uluitor că acum 500 de ani, aproape 500 de ani, el a reușit să surprindă lucrul acesta, să ne-l arate. Ce se întâmplă asta? O parte din viață, oamenii lăsând la o parte partea de muncă, deci necesarul pentru asigurarea hranei, aveau și partea de recreere și în partea de recreere asta făceau. Uite, mai târziu apare hockey-ul și curios este că la femei, da, și uitați-vă cum sunt, exact. Nu au echipament ca hockeiștii noștri, nu au nici căști de protecție, atunci nu se loveau cu crosele ca acum, știți că se lovesc mai mult. Aici este vorba de Umberto Boccioni, este din abstracționist, dar care a încercat să releve în tabloul respectiv dinamismul unui ciclist. Ne aflăm în perioada interbelică, e cu o serie de experimente post-impresioniste, de aceea contururile sunt neclare. Și celebrul pictor, Robert Delaunay, exact. O pictură celebră aceasta, Alergătorii, este una, poate, pictura cea mai cunoscută pe un subiect sportiv, din pictura europeană. Acum, așa amintim și indirect, Delaunay este cel care l-a ajutat pe Brâncuș să facă 2 mari expoziții personale de sculptură în Statele Unite. Da. Adică el s-a ocupat, a fost ca un fel de curator al expoziției lui Brâncuș. Da, și americanii i-au respins spunându-i o taxă mare, că spuneau că acelea sunt produse tehnice. E celebrul proces. Aici e același tablou, numai că este mărit ca să se surprindă mai bine coloritul și... Un tablou care are ritmuri deosebite, ritmuri și verticale și orizontale, că tot vorbim. De ce? Pentru că alergarea de fapt înseamnă ritm, în ultima instanță. Exact, ritm. E un tablou al unui spaniol, cam din 1960, chiar reprezintă o probă sportivă care a fost la Jocurile Olimpice și noi am avut o emisiune despre maraton. Este proba sportivă cea mai uluitoare, atletică, cea mai uluitoare. Sărituri cu prăjina, înălțime și așa mai departe nu prea se fac, dar maratoane peste tot se fac. Dar să amintim că maratonul a devenit probă olimpică întâmplător, pentru că primul maratonist, să-i spunem, din lume, care a anunțat victoria de la maraton a murit. Da. Ori acum a ajuns în Agora, a ajuns maratonul să fie și feminin și masculin, să fie contratimp. Da. A ajuns maratonul 42 de kilometri în 2 ore și câteva minute. 2 ore și 4 minute a ajuns ultimul maraton. Da. Aici este vorba de Andrei Lot, care are un portret rugbyștii, este poziția aceea de aruncare de la tușă, știți, când dă la tușă și sar să prindă mingea. Andrei Lot, am discutat noi despre el, este important pentru că este al 2-lea maestru al lui Alexandru Ciucurencu, după Camil Resu. El a avut o academie liberă de pictură. Cei 4 cicliști, Fernand Léger, aici și el a avut o serie întreagă de picturi pe subiecte din acestea sportive. În general, la el contează foarte mult culoarea. Contururile sunt nedefinite. Exact. El a făcut mai mult artă monumentală. Tot Léger, Fernand Léger, are dansul. Bineînțeles, manieră cubistă. Sau a ieșit din asta? Da, a ieșit. Aici e mai greu de așezat. E o încercare de a le așeza undeva spre abstracționism. Jocul cu bile de care spuneați dumneavoastră, al lui Henri Matisse. Matisse, asta e o compoziție extraordinar de interesantă. Și am ajuns la pop art. La pop art, da. Confruntarea. Exact, un american. Un tablou foarte frumos, cu o mișcare extraordinară. Și tot un american, Richard Hamilton, cu culturismul, ce înseamnă o pictură colaj, deci extrem de modern. E un lucru cu totul deosebit. Și acum la pictură am putea trece rapid și să vedem și o pictură pe perete. Materialul următor, vă rog, care este foarte interesant.
Imaginile sunt luate este de la, o pictură din Craiova. monumentală, da, este o pictură făcută de un pictor care a făcut designul, de fapt, secția de design a artelor plastice, după modul de asamblare a figurilor. În orice caz, ceea ce se poate observa este dinamismul Și tuturor personajelor și amici. Și mai avem un material pe care să-l dăm rapid, este vorba despre arta fotografică, pentru că am spus, afară de cele 7 arte, acum peste tot arta seducției, arta culinară, arte marțiale, acum cam totul este artă, de asta probabil și specialiștii nu se încumetă să mai facă o clasificare exactă și așa mai departe. Bineînțeles, imaginile sunt extrem de expresive. De toate a fost, înainte a fost rugby, acum volei, paralelism, uitați-vă la notul sincron, care este uluitor, da. Gimnastica, uitați-vă câtă exactitate, toate ridică la același nivel, brațul și așa mai departe. Pe echipă, asta mixtă. Este o sportivă de o gimnastă din Craiova, o elevă de la școala 21, cred, antrenată de cunoscuta profesoară Toma Viorica, care a devenit și campioană mondială la dans sportiv modern. Dar aici este foarte interesant că este o poziție perfectă, ori ar fi fost jos pe parchet, pe mochetă, ori sus în aer, poziția este exactă, dar se vede lejeritatea, fata parcă este, eu știu, într-o stare de asta, de plutește pur și simplu în aer, parcă a învins gravitația și stă undeva atârnat acolo în aer, aproape că zâmbind. Echitația, se spune despre echitație chiar iară un sport, aici este o imagine foarte frumoasă, gândită bine și prinsă, mă rog, cu tot ce trebuie, inclusiv cu soarele în față. Cine a văzut un meci de rugby pe o vreme ploioasă și în care terenul s-a transformat în mocirlă, știe despre ce este vorba. Da, și... Parașutism. Cine mai are curaj să sară de la o înălțime așa de mare? Da, fotografiile sunt interesante, cu atât mai mult cu cât fotograful a trebuit să sară cu parașuta. Exact, da. Sau săriturile de la trambulină. Da. Super spectaculoase sunt aceste imagini de floretă și cu ocazia aceasta aș dori să amintim de marele floretist care a fost maestru Ghinju și marele poloist, că toată lumea uită că el, deși cu o mână, el era capitanul de echipă al echipei de polo Craiova, care la Strandul Mic ajunsese să fie în divizia la polo. Astăzi Craiova n-are notători absolut deloc. Aminte să mai aibă echipă de polo și în divizia. Și are doar în centru, n-are decât un singur bazin numit Lighean. Ligheanu, păi la Lighean, iar maestru Ghinju este cel care a adus floreta la Craiova, sabia. Da. El este premergătorul, dacă putem spune. Este activitatea lui se vede și la Muzeul Educației Fizice și Sportului din Dolj, care este la Direcția Județeană pentru Sport. Eu mă bucur pentru că și dânsul a fost un om de aur, eu îl știu copil fiind, dar așa frumos vorbea cu noi la Strand, mă rog, când erau concursurile ăștia regionale, că pe atunci erau concursuri regionale la Ligia. Am vorbit atât despre artă, am trecut începând de acum 30.000 de ani în câteva minute și uitați-vă ce repede a trecut timpul. Aș vrea în final, să trageți 2-3 concluzii sau câte vreți dumneavoastră, bineînțeles, despre sport, despre artă și sport. Păi, în primul rând, sportul îți educă voința și noi vorbim astăzi de necesitatea omului de a avea voință, voința de a învinge o boală, voința de a învinge greutățile vieții, voința de a depăși anumite obstacole pe care le întâmpină oamenii de-a lungul vieții. Ori asta înseamnă că sportul îți dă forță, te călește în primul rând mental, după aceea fizic. Corect. Pentru că nu poți să fii un foarte bun pictor, să lucrezi în mediul acesta toxic care este al culorilor. Spre exemplu, puțină lume știe că există albul de plumb, păi albul de plumb este toxic. Nu poți să faci restaurare, pictură, dacă nu ai un corp
extraordinar de sănătos. Nu poți să fii medic și să faci zeci, sute de gărzi de-a lungul unei vieți. Deci în orice domeniu te-ai duce, în primul rând ai nevoie de un corp extrem de sănătos și de o minte cu o voință de fier. Ori aceste lucruri nu le poți căpăta decât frecventând sportul. Am înțeles. În final, aș vrea doar să spun și să transmit în același timp gândul acesta și telespectatorilor că arta și sportul sunt două domenii distincte, dar care se întrepătrund, de multe ori ajutându-se una pe alta, influențându-se una pe alta. Să alegi o temă din sport pentru un mare pictor, cum e Fernand Léger sau Robert Delaunay, este ceva cu totul și totul deosebit, sau sculptorii din antichitate, sunt domenii indispensabile omului modern. Omul trebuie să trateze arta și sportul la fel, pentru binele lui, pentru fericirea lui, pentru frumusețea lui, și fizică și psihică. Da. Pentru că lucrul cel mai important care definește viața este calitatea vieții. Ori calitatea vieții nu poate să existe în afara celor două domenii. Și calitatea vieții și o construiește omul prin sport și prin cultură. Exact. Domnule profesor, vă mulțumesc mult de tot. Păcat că timpul scurge mai repede la noi, nu degeaba Einstein a spus că totul e relativ. Dacă stai de vorbă cu iubita un sfert de oră, ți se pare un minut. Dacă și Salvator Dali a pictat ceasurile care se scurg. Da. Așa s-a scurs timpul nostru, mai ales că în transmisiile sportive spune mingea s-a scurs pe lângă bară. Da. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați avut bunăvoința să participați la emisiunea noastră. Vă dorim mult succes, mai ales acum că știu că Muzeul de Artă este în reconstrucție, în renovare și așa mai departe. Ce am văzut acolo este o muncă extraordinară. Eu doresc să vă mulțumesc dumneavoastră pentru că ați ales o temă extraordinară și n-am auzit să fi încercat să construiască cineva o asemenea temă și o asemenea emisiune. Eu am glumit, dar foarte serios. Săptămâna trecută a fost o emisiune care se face odată în viață sau odată la un secol, la 100 de ani. A fost 100 de ani de la înființarea Federației Române de Atletism. Acum aceasta a fost o emisiune, iar săptămâna următoare săptămâna care vine urmează o altă emisiune cu totul și totul deosebită pentru telespectatorii de la postul de televiziune local TeleU, care sunt cei mai competenți în a aprecia valoarea educației fizice și sportului, pentru că se cheamă emisiunea Panoramic Sportiv. Cu aceasta, bună seara și toate cele bune! Bună seara!